Bună ziua! Scopul ședinței de astăzi este prezentarea rezolvării circuitelor de curent continuu prin metoda potențialelor la noduri. În primul rând, haideți să trecem în revistă în ce constă această metodă. Principiul acestei metode constă în determinarea potențialelor nodurilor din vârfurile arborului complet, numite și potențiale independente, în raport cu potențialul cel de-al n-lea nod considerat de referință. Cea mai simplă referință pe care o putem alege în acest moment este V0 egal cu 0. Aceasta corespunde împământării sau legării la pământ a nodului respectiv. Astfel, vom reduce numărul ecuațiilor față de teoremele lui Kirchhoff care ne oferau un număr de L ecuații la n-1. În fapt, acesta este și scopul acestei metode de reducere a ecuațiilor de rezolvare. Trebuie să facem o observație. Existența surselor ideale de tensiune, fie că sunt independente și sau comandate, reduce sistemul de rezolvare, iar curenții prin acestea sunt determinați ulterior aplicând prima teoremă a lui Kirchhoff. Aplicarea acestei metode se poate face în mai multe feluri. Există o metodă sistematică prin prezentarea unui sistem cu coeficienți, dar mai există și o metodă de determinare a ecuațiilor. Am ales în cadrul acestei lecții să vă prezint această metodă și iată în continuare care este algoritmul ei. Prima etapă constă în alegerea nodului de referință. Nodul de referință poate fi ales într-o problemă oricare dintre noduri, însă se recomandă alegerea nodului cu cele mai multe laturi, astfel încât să se evite scrierea teoremei întâi a lui Kirchhoff în acest nod. Următoarea etapă este să se aleagă sensurile de referință ale curenților prin laturile circuitului. Urmează etapa în care se scriu ecuațiile primei teoreme a lui Kirchhoff în cele n-1 noduri independente, pe care le vom nota convențional cu V1, V2 până la Vn-1. A patra etapă reprezintă esența acestei metode, și anume exprimarea curenților laturilor în funcție de potențialele extremităților pe baza legii lui Ohm. Se consideră această latură de circuit realizată dintr-o înserierea unei surse de tensiune și a unei rezistențe plasată între nodurile de potențial Vj, respectiv V indice K. Se constată că scrierea tensiunii la bornele acestei laturi se poate face după două formule. Pe de o parte, se poate scrie tensiunea ca diferența de potențial între V indice J și V indice K și ca suma algebrică a căderilor de tensiune pe cele două elemente, în speță RI pentru rezistor minus E pentru că tensiunea la bornele surse de tensiune am stabilit convențional că se alege cu semnul minus. Din această relație, scoțând curentul I, se obține relația Vj minus Vk plus Ex supra Rx. Este de reținut pentru aplicația pe care o vom face în continuare că putem scrie diferența de potențial în sensul curentului plus tensiunea electromotoare supra rezistență. Pentru o latură lipsită de tensiune electromotoare, formula are o funcție asemănătoare în care dispare termenul Ex. Prin această schimbare de variabilă, putem trece la rezolvarea sistemului de n-1 ecuații cu n-1 necunoscute, iar în final se calculează curenții prin laturile circuitelor în raport cu relațiile prezentate la pasul 4, iar pentru tensiunile la bornele sursei de curent se aplică doar diferența de potențial pentru fiecare sursă în parte. Haideți să vedem efectiv pe o problemă cum putem aplica această metodă. Se consideră această problemă cu 5 laturi, pe fiecare latură existând diverse elemente. Se cunosc valorile rezistoarelor, ale tensiunilor la bornele surselor de tensiune și ale injecției de curent J1. Se cere să se determine intensitățile curenților electrici prin rezistoare, respectiv tensiunea la bornele sursei de curent. Vom stabili sensurile acestor necunoscute în raport cu convențiile stabilite, și anume, prin laturile ce conțin surse de tensiune vom alege sensurile curenților, în același sens cu tensiunile la electromotoare. Prin laturile R2 și R4 ce conțin doar rezistențe, sensurile pot fi alese în oricare parte. Iar tensiunea la bornele sursei de curent se alege în sens invers față de injecția de curent J1. Haideți să trecem efectiv la rezolvare. Pentru a rezolva această metodă, în primul rând trebuie să alegem
un nod. Stabilim că sunt 3 noduri, deci vom avea de scris două ecuații independente. Am ales să conectăm la pământ nodul în care sunt cele mai multe laturi și acesta este V0, iar pe celelalte două le-am notat cu V1, respectiv V2. Deci rezolvarea sistemului prin metoda potențialului la noduri va porni de la scrierea ecuațiilor primei teoreme a lui Kirchhoff în nodurile V1 și V2. Ne reamintim că vom alege cu semnul plus curenții care ies din nod și cu minus curenții care intră. Acum ajungem la etapa de înlocuire a curenților pe baza legii lui Ohm. Pentru I2 se constată că acesta este plasat între nodurile V0 și V1, deci relația este V0 minus V1 supra rezistor. În ceea ce privește injecția de curent J1, pe aceasta o lăsăm așa, ea reprezentând o cunoscută pentru noi. Curentul I3 este plasat între nodurile V2 și V1. Atunci relația este V2 minus V1 plus tensiunea electromotoare supra rezistență și încheiem ecuația cu egal cu 0. A doua ecuație. I5 este între V0 și V2, deci V0 minus V2 plus E5 supra R5. I4 este între V2 și V0, deci relația este V2 minus V0 supra R4, iar în ceea ce privește pe I3 l-am scris și mai sus ca fiind V2 minus V1 plus E3 supra R3 egal cu 0. Acestea sunt cele două ecuații în care necunoscutele sunt reprezentate de potențiale V1 și V2, deoarece pe V0 l-am ales ca fiind egal cu 0. Primul pas în rezolvare este înlocuirea numerică a cunoscutelor, și anume a rezistențelor, a tensiunilor electromotoare și a injecției de curent J1. Se recomandă din punct de vedere matematic, pentru simplificare, înmulțirea celor două ecuații astfel încât să scăpăm de numitori. În noua formă vom scrie astfel cele două ecuații și se evidențiază necunoscutele V1 și V2. Se rearanjează termenii și putem constata că în a doua ecuație putem împărți prin 5 sau, mai bine, putem înmulți prima ecuație cu 3, astfel încât se obțin coeficienții minus 15 respectiv plus 15 pentru potențialul V2. Se adună cele două ecuații și se obține o valoare a potențialului V1 ca fiind minus 10 volți. Înlocuind într-una dintre ecuațiile anterioare, se obține pentru V2 valoarea de minus 15 volți. Este important de reținut că valorile potențialelor nodului unui circuit depind de nodul pe care am ales de referință. În cazul unei rezolvări în care alegeți alt nod de referință, potențialele nodurilor vor avea alte valori. Cu aceste două valori determinate, revenind în ecuațiile scrise anterior și determinăm mărimile necunoscute. Haideți să pornim la calcul cu determinarea lui U1 ca fiind diferența dintre V0 și V1 și obținem 10 volți. Pentru I2 obținem 1 amper. Pentru I3 prin înlocuire se obțin 4 amperi. I4 duce la determinarea unui curent de minus 3 amperi și în cazul lui 5 se obține 1 amper. Așadar, am aflat toate cele 5 necunoscute ale circuitului, însă nu putem considera încă problema pe deplin terminată. Vom face verificarea soluției cu ajutorul bilanțului puterilor. Puterea consumată, ne reamintim, este sumă de RI pătrat pentru toate cele 4 rezistoare și în cazul numeric al acestei probleme vom obține o putere consumată de 107 W. Pe de altă parte vom calcula puterea generată de către sursele de energie. Pentru acestea scriem U ori J în cazul surselor de curent, respectiv E ori I în cazul surselor de energie. Înlocuind numeric, obținem și în cazul lui PG tot 107 W. Faptul că în această problemă am obținut puterea consumată egal cu puterea generată, confirmă faptul că problema a fost corect rezolvată. Vă mulțumesc pentru atenție!